sunt Bianca, sunt dansatoare la Școala de Dans Total din Center de 3 ani. M-am apucat să organizez flash mob-uri împreună cu Caraulani Ionuț și cu toți colegii din echipa de performanță. Este ceva foarte frumos, este distractiv în primul rând, practic de asta m-am și apucat să dansez. M-am apucat de dans. M-am apucat de dans sportiv, care e un fel de breakdance, dans sportiv, vine de la sport, da? Da, acolo niște fete frumoase, vedeau ele de show, de acolo frumoase. Dansez și își dau ușor de... Nașpa pentru un băiat, îți dai seama, dar are o profunzime și chestia asta. Să înveți acolo să conduci o față, ca în viață și da. Sunt Ionuț Caraulani, instructor de dans, de street dance la Școala de Dans Total din Center. Sunt coregraf, instructor de 3 ani de zile. Îmi place la nebunie ce fac. This is me.